Oameni buni, Maria Olaru, campioana noastră europeană, mondială și olimpică, și-a adunat din nou puterile și a mărturisit colegei mele, Larisa Toma, detalii incredibile din viața și din cariera ei. Vreau să vă spun că urmează un interviu de excepție pe care vă invit să-l vedeți chiar acum. Asta de sus sunt medalii naționale și tot ce a fost de România și în general cele cu tricolor și astea sunt medalii de prin străinătate la diverse competiții. Câte medalii ai adunat? 200 și ceva, 235, cred, nu știu. De exemplu, astea sunt de la mondiale. Am participat la un singur campionat mondial și am venit foarte încărcată de acolo. Două de aur, una de bronz. E a doua oară când țin o medalie olimpică în mână, să știi. Bine, asta e de argint și uite, e un pic, s-a oxidat. Dar cea de aur încă arată bine. Europene, mondiale, olimpice. Dar când ai auzit imnul și ai primit medalia asta, cum a fost? Ce trăire ai avut în momentul ăla? Mă simțeam, nu știu dacă datoare, dar mă gândeam mereu la tata, ce mândru ar fi fost să-și vadă el băiatul care și l-o fi dorit, știi? Asta unul, dar așa aveam o nostalgie. Cum a fost momentul în care ai văzut în care ai urcat pentru ultima dată pe aparate? Tot așa un amalgam de sentimente, o părere de rău, dar după aceea știam că mă așteaptă o viață frumoasă, pentru că știam cam ce am în cap și ce-mi doresc și către ce aspir. Dacă ar fi să dai timp înapoi, în ce moment al vieții tale te întoarce? Cred că în copilărie. Maria Olaru a plecat la Deva de la 7 ani. A fost practic o evadare de la viața anevoioasă pe care o ducea acasă, părinții ei având probleme cu alcoolul. Pe când avea doar 4 ani, tatăl ei și-a pus capăt zilelor. Dar Maria a fost un copil puternic și ambițios, iar în ciuda încercărilor vieții nu a renunțat niciodată la visul de a deveni o mare campioană. Care au fost cele mai grele momente din cariera ta de gimnastică? Foarte multe au fost. Multe. Știi, sportul ăsta oricum este al naibii de greu. Al naibii de greu. Trebuie să ai o tărie de caracter, ce să zic, tărie psihică, să fii lucid. Ți s-a întâmplat în viață să ai simpatii și antipatii. Absolut. Și am fost antipatică, pur și simplu, cuiva. Un am om înțeles. M-a plăcut, unul m-a... Da. Așa cred, nu cred. Am suficiente argumente să cred asta. A fost pur și simplu un context și de acolo, de fapt, eu am fost așa o problemă colaterală. Mai mult decât atât, în general, și știu asta, cu cât mă lăuda lumea mai mult, că era de la cantină, Doamne, dar Mărie, ce respectoasă e și uite, au ajuns campioană și tot așa, ei nu s-o schimba, Doamne, profesorii la școală, iarăși, uite, campioană și ea tot de exemplu bun, adică nu contează ea, da. Așa. Mie toate astea îmi plăceau rău. Deși nu înțeleg de ce, până la urmă, să ai așa un om în echipă, să n-ai nimic să-i reproșezi, poate nici în pregătire, mă refer ca nu se fofilează, nu fuge de pregătire, nu știe cum să tragă chiulul. Eu nu am fost așa. Eu am muncit și am muncit de mult mai mult decât celelalte, pentru că mult mai mult. În sensul că trebuie să fac, poate, pregătire fizică mai mult, pentru că fiind înaltă, da. Am băgat la pregătire fizică, dacă ele, poate, astăzi n-au făcut, eu trebuia să fac, eu nu-mi permiteam să nu fac. Pentru că dacă nu făceam, mâine eram așa, sau poi mâine. Eram așa ca o liană, înțelegi? Deci la mine trebuia, ca așa cum, mișcare, trebuie. La doar 19 ani a fost nevoită să renunțe la gimnastică din cauza afecțiunilor care au încercat-o repetat. Eu sunt operată la coloană și am o tijă în spate. E, tija aceea, dacă nu e... Știi, ca și șuruburile, dacă nu le ungi cu vaselină, știi, ele se blochează acolo. Deci eu vreo 3 ani nu prea, în primul rând am avut sarcina care am avut-o și am stat mai mult la pat, am momente dacă nu fac, nu știu, vreo săptămână, două, chiar nu mă pot încheia la șireturi și repet, tija aceea, fiind într-un loc fix, forțez alte părți. Dar când de ai făcut operația asta la coloană? Păi am 16 ani, dacă am făcut-i bine, în 2006. 2006. Da. Și tu când te-ai retras? M-am retras în 2000, dar na. La vremea respectivă n-am știut că s-a așa grav. A fost unul din motivele pentru care eu m-am lăsat de gimnastică, crezând că am făcut-o la timp și nemai suportând că aveam deja vreo 4 ani în care tot mă plângeam de spate și am zis, mă, e imposibil să nu am ceva grav, pentru că eu cam știu
cât de mult suport durerea. Și atunci am zis, aveam momente când efectiv mă putea ridica din pat. Și de asta zic, după ce m-am lăsat de gimnastică, am avut senzația așa, zic, mă, mi-e rușine să mă duc să mă caut din nou, când mergeam la cei mai titrați medici și așa mai departe. Zic, mi-e rușine să mă duc acum, pentru că, na, să merg pe stradă nu e așa un efort, știi? Da. Pur și simplu am rămas blocat într-o dimineață la pat. Și ce crezi că a fost o eroare de diagnostic? Apar n-am. De multe ori, poate că e și efectul acela placebo, știi? Nu e nimic grav, foarte rar mi s-a întâmplat, nu știu, să îmi dea un medic diagnosticul. Deci eu mergeam la medic, plecam și de mâine, nu știu, mi se spunea că ai 3 zile pauză sau... Dar nu știam poate exact ce am. E ceva normal, e sport de uzură, e sport tasare de vertebre. N-aș vrea să fiu tendențioasă, dar sigur și în dosarul meu de la Centrul de Medicină Sportivă, când l-am scos, anumite pagini lipseau și atunci sigur că am avut niște îndoieli. Fiecare antrenament își punea amprenta pe sănătatea Mariei, dar nimic nu o putea ține departe de visul ei. De altfel, visul, ambiția și talentul au făcut-o campioană mondială, europeană și olimpică. Știi, am fost o gimnastă așa de... iubită de mulți. Da, cel puțin știu când eram mititică, asta, că sunt foarte matură și doi, toți antrenorii ar fi vrut să mă aibă. Eram un copil bun, disciplinat. Și în sală, și disciplinat, dar eram veselă, eram haioasă, mi se căuta prezența, știi? Oricum, anii următori, sigur că a fost greu. Așteptam telefonul, aveam cartel, sunam că la telefonul căminului la 400 de copii. Gândește, era foarte greu să prinzi telefonul liber, știi, și mai ales seara după 8, când erau atâția copii, mă gândesc că mulți părinți ar fi vrut să-și sune copiii și atunci, cât am mai crescut, mai sau sunam cu taxă inversă, știi? Mă duceam la poartă, mă interesa. Da, da. Și cum era o zi din viața ta când erai la lot olimpic? Când erai la cel mai înalt nivel? Ca așa cum un roller coaster. Te trezești, pac, cântar, medicamente, mic dejun, asta toate până în 8, la ora 8, în sala de clasă, școală. La 8 la 10 școală, joia era un pic schimbat programul, școală de la 10 la 1, 2, depinde, antrenament, masă, prânzul, venit în cămin, duș repede, o oră jumate sau cât apucai nani, la ora 5 fără ceva mergeai către următorul antrenament, la ora 8, 8 și un pic ieșai de la antrenament, cină, dacă apucai să faci un masaj sau o fizioterapie sau... mai spălai ceva, mai 10 stingerea. Cam așa, era totul, ca așa cum ți-am spus, la linie, jab, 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 jab. Cred că cel mai extenuant lucru sau întâmplare din acest sport este monotonia aia. Știi, rutina zi de zi, același lucru este, dar sigur, asta se întâmpla mai mult la începutul anului până începeau competițiile, după aia când începeau, dus erai. Adică acum erai puțin în Japonia, acum erai puțin în Statele Unite, acum erai puțin în Mexic, acum în Africa de Sud, știi, cam așa era. Da. Gimnastica i-a oferit foarte mult, dar i-a luat timpul pe care putea să-l petreacă cu familia. Maria nu a putut să se bucure de sfaturile mamei și să adune prea multe amintiri cu cele două surori mai mari ale ei. Viața i-a dat o altă lovitură în urmă cu 7 ani, când mama ei s-a stins din viață. Mi-ar fi plăcut tare mult, tare mult. Cred că s-ar fi bucurat tare mult să fie cu noi. El a apucat să-l vadă pe Mihai vreo 9 luni și chiar înainte să moară. Am fost la Suceava, cumva îl sărbătorisem pe Mihai de că făcuse 6 luni. Și când mi-am luat rămas bun, s-a așezat așa în poartă, nu știu, ne-am luat rămas bun și m-a privit într-un fel. Este și ultima dată când am văzut-o și le-am spus surorilor mele, le-am sunat, zic, bă, nu știu, s-a uitat la mine ca și cum ar fi ultima dată. Și așa a și fost. Adică e o chestie certă. Nu părea să fie bolnavă, nu, pur și simplu, într-o noapte. Culmea, eu eram cu fostul soț la o altă mormântare.
chiar nu de mult. S-a întâmplat exact în noaptea cu colectivul. Măi, și noaptea eu nu am, nu știu, am avut o agitație inexplicabil. Ceva s-a întâmplat, nu am pățit și nu am trăit în viața mea. Se întâmplau niște lucruri cu mine, în mine. Nu știm exact ce a avut, a murit în somn, pentru că noi am găsit-o după două zile și atunci am făcut legătura ce-ți spuneam, da, ce am simțit și ce s-a întâmplat și imediat mi-am explicat niște lucruri. Maria Olaru s-a căsătorit în iulie 2015. Căsnicia s-a destrămat după doar un an, dar în urma acesteia Maria a rămas cu cea mai mare comoară sa, băiețelul ei de 6 ani, Mihăiță. Tatăl copilului nu se implică în educația lui? Fiul meu nu știe foarte multe lucruri despre acest aspect. Am trăiesc cu speranța că își va crea o relație cumva, cândva. Trag nădejde măcar că nu-l va dezamăgi și sper că lucrurile se vor regla în timp, deși are 7 ani deja. Ai încercat tu să-l apropii de tatălui? De foarte multe ori și nu atât eu, pentru că cât cu bunicul. Bunicul este suportul nostru. Regreți divorțul? Crezi că e o alegere mai bună să rămâi într-o relație? Nu regret nicio clipă. Sunt de părere și avertizez pe toată lumea, decât să te simți și nu să te simți, să fii singur în doi, doar de dragul de a mai bine singur. Și am eu o vorbă și mi-e drag să o spun, știi, decât un întreg dus naibii, mai bine o jumătate dată naibii. Tot am sperat într-o schimbare, știi? Și comportamentul copilului era tot mai vizibil când el nu era acasă, arunca lucrurile lui, le căuta, le trântea, furie și așa mai departe. Și asta, sau când venea, avea crize foarte mari. Plângea foarte tare. Era așa ca o, știi, parcă îl certa, că nu vorbea. Era un plâns din ăla isteric și îl mai și lovea. Dar de ce? Pentru că vă certați voi? Nu, lipsa. Lipsa pur și simplu așa? Da. Tu ai o viață de film, de roman. Mă, știi cum e? Acum e ușor să te plângi, dar da, văd uneori persoane în jur și își fac așa, mă, cum te descurci? Mă, aia, deci știi ce înseamnă să nu mai aer câteodată? Amărâtă, am trecut prin niște momente după divorț, deci nu are sens să vă povestesc. Da, am avut momente în care am simțit că o să cad, dar nici nu mi-am permis să mă îmbolnăvesc, să cad sau să... Pentru că, repet, eu sunt ancora și stâlpul acestui copil. Da, da, da. Situațiile de după au fost atât de inexplicabile, aș putea spune, niște acțiuni care, nu numai pe mine, și pe ceilalți din familia lui, i-au surprins. Faptul că și-a refăcut viața, că... Nici vorbă, nu. Acțiunea care l-a făcut în ceea ce mă privește, legat de copil. Mihăiță locuiește cu mama lui la Timișoara. Maria își petrece tot timpul cu fiul său, iar în puținele momente rămase se dedică fanilor prin canalul ei de YouTube. Cei doi sunt singuri, iar asta i-a adus multe temeri copilului. Trăiește cu teama asta că aș putea păți ceva și nu pot să trec nici ușor cu vederea când întreabă. Pentru că asta înseamnă că aș fugi de o responsabilitate, dar mă gândesc la el. Pentru că văd eu ce înseamnă să fii singur, nu neapărat pe lume, dar na. Atâta timp cât ai părinți, știi, cumva simți că aparții cuiva, că-i pasă cuiva de tine. În 2016, Maria Olaru a lansat o carte în care vorbea, printre altele, despre perioada petrecută la lotul olimpic. La finalul interviului, Maria a povestit ce concluzie a tras în urma acestei experiențe. Îți pare rău că ai ieșit și ai vorbit despre lucrurile astea, că ai scris într-o carte? Nu îmi pare rău, pentru că, repet, am așteptat, au trecut 17 ani, nu s-a întâmplat nimic, mă îndoiesc că s-ar mai fi întâmplat ceva. Da, a fost foarte, foarte multă nedreptate și doar din cauza anumitor contexte care, culmea, nu mă priveau. Dar eram, știi, ca omul ăla, omul nepotrivit la locul nepotrivit. Tu gândește-te cum aș fi ieșit eu pe stradă să știu că am spus o minciune. Eu nu aș fi putut trăi eu cu mine însă. Eu nu am fost un copil agresat fizic, pentru că m-am impus. Tocmai pentru că am fost altfel decât turma și altfel pentru că... Pentru mine mi se păreau lucruri care nu erau firești. Da, dar te-ai așteptat la reacția colegilor tale? Sigur că m-am așteptat, da.
M-am așteptat pentru că știi de efectul Stockholm. E teama aceea să-ți asumi, e teamă. Păi, sigur, mie mi-ar fi fost rușine, de aceea nici nu am ieșit, nici nu am avut timp, că eu am fost cu copilul. Multe lucruri le-am aflat după. Nu sunt dezamăgită. Pur și simplu consider că Dumnezeu are niște planuri cu mine. Sper doar să fac față la ce mă așteaptă la următoarele provocări.